doar o dată m-a tot trecut pe partea așa. Da, dar nu-i... Așa, se comoare. Loading. Păi pe aici cine crezi că a trecut? Cine crezi că a luat pe aici? Poate faci vreo pană. Ha? Poate? Poate faci vreo pană. Persoană? Da, asta e nașpa, că nu știi ce groapă dai. Am mai fost pe aici, pe asta mă bază, știi? Și eu mai dus acolo de la aeroport. Nu, tu mai bine făceai poze, mă, cu film. Nu, că face filmul foarte mult. Da? Poți să le iei. Iar o scoatem, o dăm pe 4x4.